Salut, astăzi ne jucăm Drag Racing. Este un joc de simulator. Este un simulator de fapt de curse drag, adică linie dreaptă, cred că știți. Ok. Acolo eu setez camera, adică telefonul. Momentan filmez cu telefonul. Bine, mai am încă una, dar n-am să filmez cu ăla acum. Ok. Așa. O să-mi iau acest Clio V6 Sport, care este cea mai bună mașină la nivelul 2. Așa. Ok, ne arată aici niște instrucțiuni cum să începem. Da, și chestia tare la jocul ăsta este că nu e doar un simulator normal, ci poți să stunezi și mașina și ai nivele. Aia e chestia tare, că are, cum ar veni, un gameplay, nu are și un gameplay single player. Ceea ce e bine, zic eu, pentru că ai să te joci pe el, nu trebuie doar să faci curse multiplayer. Ok, după ce am făcut prima cursă, o să vă explic eu cum stă treaba. Ok. Dacă ne uităm sus, nu am nevoie. Dacă ne uităm sus, avem bani și repeuri, respect points. Cu banii ne cumpărăm upgrade-uri de nivelul 1 și 2, după folosim repeuri. Și cum putem face rost de repeuri? Repeuri, vă întrebați voi, nu? Respect points. Ei, mergem aici pe mapă și uite, avem aici 3 tipuri de curse: Battle Race, Drivers Battle și Face to Face. Aici vă băteți cu mașina voastră, aici cu mașina unui jucător multiplayer și aici cu mașina voastră, dar pariați. Ceea ce e bine să aveți un Clio V6 Sport, tunat până la nivelul 2 la maxim. O să vă dau tuningurile într-un episod, până să l-am tunat. Eu am ajuns să am un Lamborghini Gallardo până acum și înainte. Ok, aici, deci pe mapă, în colț avem multiplayer-ul, aici avem carrier-ul. Aici avem Quick Race, unde facem bani, aici facem bani și repeuri. Bine, la primele două de sus facem bani și repeuri, la a treia facem decât bani. Repeuri, pardon. Ok. Aici Quick Race, aici Pro League. Aici vă duceți cu mașina voastră, faceți un scor mare și vedeți cam pe cele vă clasați cu alți jucători care fac în același timp. Car dealer, unde vă luați mașini, garajul, să jucați cu prietenii și World Records. Aici vă vedeți cu mașini care au făcut recorduri mondiale. Ok, hai să mergem la garaj, să ne tunăm puțin mașina. Da, aveți și un car, aici nu este bine să umblați dacă nu știți. Ok, nu e bine să umblați dacă nu știți, pentru că puteți să stricați ceva și după nu e bine. Așa, aici avem engine, turbo, țeava de eșapament, nitro, greutatea și roțile. Ok, oare vă întrebați de ce tunați roțile? Ei, puneți cauciucuri cât mai bune ca să crească gripul. Gripul ce? E aderența. Ok, deci avem 255 de brake horsepower. Nu e nici măcar 200 de cai. Ce scrie acolo? Am uitat să fac o setare. Deci, hai să vă explic cum e cu brake horsepower ăștia. Adică cum ar veni cai putere, dar cruzi. Cai putere cruz, cam ceva de genul. Și ar veni că speed and weight. Da, cred că asta. Nu? Garaj. Da, asta. Nu vreau să-mi dea în kilowatt pentru că atunci nu știu să vă explic. Ok. Deci, orice mașină are o anumită putere, da? Și brake horsepower, cai cruzi, nicio mașină nu poate să aibă puterea asta. De ce? Pentru că brake horsepower este puterea aia care ar trebui să o aibă mașina. Gata, m-am întors. A trebuit să-mi iau ceva. Ok. Deci, brake horsepower. Deci, e puterea când mașina nu are nimic în ea care să... Deci, stați că nu v-am explicat bine. Deci, brake horsepower.
normal, ar fi scris horsepower. Ar fi fost mai simplu. Dar break horsepower este, nicio mașină nu va putea avea puterea asta. De ce? Pentru că puterea asta, în mașină există lucruri care încetinez mașina și de aia nicio mașină nu poate avea puterea asta. Puterea asta arată cât ar avea mașina dacă nu ar încetini-o nimic. Ok. Avem o tonă 400 și aderență 5669. Ok, hai să facem niște upgrade-uri, dacă tot avem bani. Mergem la wheels. Hai să facem gripul mai mare. Wade. Scădem 2. De fapt nitro, să-i băgăm, totuși. Nitro. Ok, n-avem niciun upgrade de putere, dar o să câștigăm bănuți și o să-i facem. Ok. Hai să ne bătem cu un Golf 6 pe 1,2 mile sau, adică pe o jumătate de mile sau pe un sfert de mile, nu știu sigur. Da, cred că pe jumătate de mile. Ok. Da, pe jumătate de mile. E destul de ușor să bat acest Golf 6, având în vedere că e cea mai slabă mașină din joc. Ne bătem cu un Clio V6 ca al meu. Eu acum imediat am ieșit de la duș și m-am zis să mă reapuc de să fac o mare revenire a unei noi serii pe YouTube. Okay. Da, chiar dacă nu știu sigur dacă sunteți bun abonat la mine, nu știu sigur. Am văzut că am 6 abonați. Na. Deci, o să vă zic la sfârșit niște chestii. Ok, acum ce am de zis până termin, în GT3 2 V6, nu mai știu. Alfa Romeo, ok, am ceva de spus. Seria cu Soccer Stars nu o să mai am pe canal, de ce? Păi, din cauza că nu pot să mai țin. De ce? Pentru că Soccer Stars este un joc plictisitor. M-am plictisit de el. E mai mult un joc, nu de strategie, că se mișcă cu chestii și... Na. Ok, vei face decât primul stagiu de carieră azi. Mâine o să postez al doilea stagiu de carieră și o să-l și fac mâine. E destul de ușor jocul până la... Până la nivelul 3. După începe treaba nasoală. Adică e mult mai greu. Mai băgăm chestii. Mai băgăm niște putere. Vedem dacă merge acum. Mai las un pic nostru. Ne-am dat de vreme. Nu mă întrece. Nu m-am trecut. E bine. E bine. E bine. E foarte bine. Dar primesc RP-uri, nu bani. Eu vreau bani. Bani am spus. Ok, să facem niște quick racer. Lucrăm puțin pe hard. O să fie destul de ușor de bătut ăsta. În vedere că pornește greu, dar are putere multă.
Am schimbat prea târziu. Deci înainte mai era și Audi, dar s-a scos. Mai era și Lancia, s-a scos. Multe mașini care au fost și s-au scos, dar nu înțeleg de ce le-au scos. Adică logic, într-un joc, când bagi mașini, bagi mai multe, adică, zic și eu, intake exhaust, mai băgăm una, mai băgăm una, mai băgăm una, mai băgăm una. Hai să mergem aici. Bossul la nivelul ăsta e foarte ușor de bătut, un BMW 328 IS E36. Nu, ok, îl bat. Da, îl bat. Aproape încet de mine, dar nu, eu îl bat. Dau puțin mai încoace. Ok, cred că din unghiul ăsta e mai bine. Da, așa nu. Prea multe repeuri, nu mai îmi dați, că mă nebuneți. Am glumit. Nu. Încă o să fac și o serie de vloguri, adică o să vă spun ce mai e nou în viața mea, chiar dacă nu vă interesează. Ok, level 1 boss defect și acum îți dă mașina lui la boss, chiar dacă nu e tunată cât e a lui. Ok. Lăsăm mașinile așa. Până data viitoare, bye bye!